Salutare la toată lumea, bine v-am regăsit la un episod în care o să vă arăt cum să puteți să faceți mașina de parking. Nu știu, faceți așa. Toate știrile, avertizările, ce măsuri de siguranță nu țineau cont de ele. Toate știrile, avertizările, ce măsuri de siguranță nu țineau cont de ele. Corona, corona, vorbim de corona, corona, corona-i peste tot. Corona, corona, vorbim de corona, corona, corona-i peste tot. Stare de urgență, ce aia să moară veta. Eu sunt la ambulanță, vreau cu izoleta. Stare de urgență, nu eu, alții sunt de vină. De ulei ăla-i făină, am cămara plină. Se zice să stăm în izolare, cu masca pe bot, nu dai și nu iei. Mi-am cumpărat baxuri de ulei, am stil de vânzare la 80 de lei. Nu cred în corona, e acolo la ei. Aștept din Italia un văr să vină, ne strângem la ștret, nu vrem carantină. Nu cred în corona, e acolo la ei. Și așa să facem și partea cealaltă. Acasă am venit. Noi sperăm să prindeți ironia și să cercăm să fim puțin mai conștienți. Toate măștile și mănușile, dacă vrei să-ți cumperi una, scoală farmaciile. Toate măștile și mănușile, dacă vrei să-ți cumperi una, scoală farmaciile. Ies pe stradă-s danger, am mascat al angel. Unchii mi-a dat moda și-a închis gerota. Să mănânci cărniță, a ajuns o fiță. Mergi să ții mâncare, dați rafturile goale. Covid, sunt prost să moară veta. Am sunat la ambulanță, vreau cu izoleta. Alții sunt de vină, de ulei mălai făină, am cămara plină. Dacă vreți, vă vând eu 20 de kg de ulei. Albastru, Am luat. nu. Albastru și 2 de roșu. Așa, gata. Acum trebuie să ștergeți fișierul. Să ieșiți afară, fraierilor. Nu-l băgați în seamă și intrați din nou pe car parking. Așa, și acum vă dă mașina așa. Stați. Și vă dă mașina așa. Uitați. Și acum să o dăm pe City, pe single player. Așa. Intrăm pe City. Nu am tunat la 2000 de cai, dar se vede frumos. Și dacă v-a plăcut, noi ne vedem data viitoare. Fraierilor.